mâncarea și țarcul de aclimatizare în cazul căprioarelor e de câteva hectare, deci practic sunt într-o semisălbăticie. Da. Dar nu sunt libere, sunt închise și sunt sub observație. Dar legea, să zic așa, a celor care fac reabilitare este să nu ții un animal sălbatic mai mult de 180 de zile. Și asta cum înseamnă? 4, 3, 18. Da, în fine. Da? Da. Ce s-a întâmplat? Pentru că da. Așa. Bun. Asta este bucătăria / depozit / în fine, spălătorie. Aici avem mai multe lăzi frigorifice, avem cum îi zice, o combină frigorifică profesională, da? Nu frigorifică, de refrigerare profesională, o mașină de spălat profesională, mai multe mașini de spălat, spălătoria, lăzile frigorifice, aici ținem atât cadavre cât și mâncarea. Dat fiind faptul că sunt momente când îngrijim până la, 300, 400 de animale în același timp, avem internate în centru, chit că sunt micuțe, dar sunt cu sutele. E nevoie de foarte multe resurse pe partea de hrană și de spălat și de hrănit. Avem frigidere speciale pentru vegetale, frigidere speciale pentru carne. În fine, aici spre exemplu asta, uite, stăm bine. Astea sunt, avem multe păsări de apă, hrane. Ăștia i-am primit, sunt pui de o zi, nu i-am omorât noi, pur și simplu mi-au dat de la o fermă ca să nu-i ducă la protan, la neutralizare. Da, în fine. Cam așa arată peste tot pe aici. Multe grăunțe, în fine, ce e aici? Asta pentru porumbei, și pentru păsările granivore. Da, și permanent se investește în hrană pentru ele. În mod normal nu avem un stoc pentru cel puțin o lună. Deci n-ar trebui să lipsească, ar trebui să, și dacă vine un dezastru natural, putem să hrănim animalele noastre cel puțin o lună, fără să fie nevoie de, de reaprovizionare. Da. Mai apar momente, dar avem. Colegele mele sunt destul de capabile și au început să învețe tot felul de diete pentru animale, fiecare specie are nevoie de hrană specială. Există unele, ca să văd ce e aici. Oamenii, dacă ar vrea să vă ajute, susținători cu hrană, da. Ce ai recomanda cu ce v-ar putea ajuta? Ce? Cu ce v-ar putea oamenii susținătorii ajuta? Cu ce fel de hrană? Ce se găsește în comerț ar ajuta? Avem niște liste pe care le-am postat la un moment dat, da? În care spunem exact ce trebuie să fie luat. Da? Preferăm ori să achiziționăm noi mâncarea pentru că știm exact ce avem nevoie, da. Ori să dăm o listă întreagă. Băi, doamne, avem nevoie de grăunțe de porumbel, avem nevoie de conserve, mai avem nevoie și de conserve, avem nevoie de mâncare, uite, de aia specială, baby feed, cum sunt alea 1000. Dar, cum e cazul, să zicem, aici, ăsta e un bloc de greier, da? Ăsta nu are de unde sunt greieri congelați, nu are cine să în comerț nu se găsește așa ceva, da? Și trebuie să-l cumpărăm noi din, ăsta mi se pare că l-am cumpărat din Lituania sau Letonia sau ceva de genul ăsta, mai luăm și din Germania. Atunci avem nevoie de ceea ce are nevoie orice fundație fonduri, de exact, bani, da? Da? Pentru că noi știm chestiile astea și știm exact ce calitate și asta, corect, da? Așa. Spre exemplu, am primit o donație de cred că vreo 500 de kg de pește. Numai bun, că acum suntem plini de pește. Așa, în fine. Da, tot felul de chestii, da. Bun, hai să mergem mai departe. După ce terminăm cu zona asta de recuperare fizică, urmează următoarea recuperare fizică, de recuperare medicală. Urmează partea de recuperare preeliberare. Spuneam că ăsta este trenul, ultimul vagon înainte de eliberare, sunt volierele. Aici, după cum vedeți, tot o structură, nu intrăm în contact cu ele, nu ne văd, nu ne jucăm cu ele. Este un culoar și pe culoar în fiecare cameră. Aici sunt păsările de apă, da? Avem 2 lebede, pescăruși, acolo avem o regretă
Și aici stau înainte de, da, practic încep să zboare, încep să facă exerciții înainte de eliberare. Încercăm la păsările sălbatice, marea lor majoritate, 80 și ceva la sută, 75, între 75 și 80% să fie inelate. Mai ales dacă sunt inelate, ce înseamnă? Se pune un inel în jurul, un inel în jurul piciorului ca să putem să le monitorizăm post-eliberare. Este o chestie foarte, foarte importantă cu animalele sălbatice, da? Ele trebuie să, la fel, la lebede, dacă vedeți, au un colar. Dacă vedeți colarul, la gâtul lebedei respective, nu arată el nu e cel mai frumos așa, dar pentru că lebedele, marea lor majoritate a timpului îl petrec în apă, nu se pot vedea picioarele. La pescăruși e simplu. Avem, mi se pare că avem un inel, sunt mai multe inele, dar cel oficial care este, așa, este cel de sus de acolo, cel verde din stânga, ăla este cel oficial. Cele pe care le vedeți, astea colorate mai micuțe, sunt doar de identificare la noi în, cum îi zice, în baza noastră de date, da? Odată ce, uite, el are o problemă la picioruș, în fine, există, se poate descurca și cu un singur picior, dar la lebede, din cauza faptului că le punem și lor inele la picioare, dar ele stând pe apă nu se văd, le punem coloarele respective. Coloarele astea, deși arată un pic, nu sunt cele mai delicate, așa, s-a demonstrat că sunt foarte, nu le provoacă niciun rău, sunt total inofensive și le putem vedea. Vedeți, egreta respectivă are un inel galben, ăla probabil că este provenit deja din altă țară. Noi nu avem, în România avem inele verzi, din ce știu eu. În fine, poate greșesc. Avem un colaborator de la Centrala Ornitologică Română care se ocupă doar de inelele astea. Intră într-o bază internațională, nu putem să punem noi orice număr, primim un număr special, investim destul de câteva mii de euro, am plătit numai pe inele anul ăsta, doar ca să putem să-i monitorizăm post-eliberare. Evident, pescăruși primim undeva la, anul trecut cred că am primit vreo 350-400 de pescăruși. Da, marea lor majoritate care au fost eliberați și un procent mare, pentru că sunt foarte rezistenți. Cred că eliberăm undeva la, nu știu, 70% din pescăruși. Ei sunt, îi putem să-i monitorizăm și revedem. Ei am văzut, avem pescăruși care s-au dus până în Grecia, avem pescăruși care s-au dus în Polonia, avem pescăruși care stau pe aici, vin toată ziua, bună ziua, și putem să-i identificăm după inel. Bun. Bun, aici, parcă nu știu dacă mai este, aveam un huhurez. Deci astea, cum spuneam, astea sunt, cred că e pe acolo în huhurez, nu aș vrea să-l... 2 secunde să mă uit eu, stați un pic acolo. Da, uite, poți să vii, e ascuns, e pasăre de noapte. Nu vreau să-l deranjăm foarte mult, dacă ridici un pic, trebuie să fie acolo un huhurez, nu știu dacă o să vadă. Un pic întuneric. Îl lăsăm în pace, Hai să ieșim. Da, e un huhurez, l-am văzut, nu-i place de noi. Da. Mai bine nu-i deranjăm. Mai bine nu-i deranjăm, exact, da. corect. Aici cred că avem un sitar, în fine. Încă nu sunt, e un sitar acolo în spate. Animalele astea sunt scormonesc, sunt de pământ, ele mănâncă râme și sunt foarte, foarte sensibile. Slavă cerului am început să știm să îngrijim sitarii, pentru că sunt o specie foarte dificilă de ținut în viață și marea lor majoritate, dacă nu știi cum să îi îngrijești, ce să le oferi, mor. Așa că mare grijă cu animalele pe care oamenii cred ei că pot să le țină în casă, da? Pentru că pot muri în câteva zile. Și trebuie să ai experiență cu animăluțele astea. Ia să vedem ce avem aici. Aici, nu știu, cred că e ceva ascuns, să-l lăsăm. Mă duc să mă uit, 2 secunde. Wow, aici e o strigă, poți să vii. Urmează să fie eliberată. Tot o pasăre de noapte. Acolo un colț. Nu știu dacă o să o vezi tu foarte bine. Nu știu dacă se vede. E într-un colț acolo. Nu se vede? Ok, lasă-o pace. O strigă este poate printre cele mai frumoase bufnițe din România. Este un animal foarte frumos. Așa. Stai un pic să
Bag un pic în picioarele astea, că m-am băgat în toate astea și... Bun. Bun, asta este voliera corvidelor. Cam așa trebuie să vedem, aia este o stâncuță pe care o vedeți voi, cam așa trebuie să fie exercițiile lor. Avem o stâncuță acolo, aia e o cioară de semănătură, aia din stânga sunt coțofene, alea venite din captivitate. Oamenii văd o cioară, sunt drăguțe, sunt simpatice, sunt inteligente, cred că poate să le țină pe post de animale de companie. Problema e că le fac un mare rău. Animalele astea sunt animale sociale, au nevoie de grupul lor, au nevoie să interacționeze, au nevoie să zboare. Una dintre ele, o coțofană, nu are penele din spate, da? Nu, aia e una pe acolo săracă care nici măcar nu are penele din coadă și așteptăm să-i crească penele. De asta e foarte important ca odată ce oamenii aduc animalele la noi, să nu le ținem în colivii, da? Să le ținem în cutii de carton, ca să nu-și distrugă penașul. Și pe astea o să stea, o parte din ele o să fie eliberate. Eliberarea la noi, în funcție de specie, se face în mai multe moduri. Avem tipul de eliberare în zona unde, dacă sunt adulți, în zona de unde au fost găsiți, da? Există eliberarea unilor pui, spre exemplu, care au crescut la noi și să eliberăm în zone în care credem noi că s-ar adapta. Și există tipul de eliberare a corvidelor, spre exemplu, sau chiar așa a cucuvelelor, o specie mică de bufniță, de aici. Se numește, sau așa numită soft release. Această eliberare blândă. Există eliberarea unor specii pe care noi practic le desfacem o mică deschidere în volieră. Ele ies din volieră, dar se pot întoarce în volieră. Ele primesc progresiv mâncare până când la un moment dat se descurcă de capul lor și se duc, se pleacă și se descurcă singure în sălbăticie. Asta se numește soft release, da? Deci eliberare blândă. Aici avem doi pelicani. Băi! Așa, doi pelicani, două specii diferite. Ăla este pelicanul comun și ăsta e un pelican creț. Așa. Sunt foarte simpli. Nu sunt prietenoși, nu, ne mușcă dacă vin. Mușcă? Da, asta este un comportament de îndepărtare. Dar, da, dacă ne apropiem o să vrea să ne muște, da? În fine, sunt destul de simpatici. El a avut probleme destul de mari de sănătate, a avut un virus, ceva, la fel și ăla e micuț, da? Acum se încălzesc un pic la soare, sunt foarte bucuroși și probabil că numai acum o să-i și eliberăm. Au stat peste iarnă la noi, cu diferite probleme. El a venit foarte slăbit, la fel și el. El e puțin de mai mult timp, de câteva luni. El e venit cred că din decembrie sau ceva de genul ăsta. S-au chinuit destul de mult fetele cu noi. În mod normal ei nu stau împreună, deci două specii diferite, să ved diferențele. Nu stau împreună, dar aici am considerat că, da, când i-am introdus nu prea înțelegeau, dar mai socializează un pic. Pelicanii de felul lor sunt animale sociale, stau în grup și am zis ok, bun, să stea să se simtă mai bine și totdeauna dacă mai găsești încă un animal din aceeași specie sau similar, să stea împreună, că reușesc să stea în captivitate un pic, să nu se streseze la fel de tare. Bun, deci asta o să fie cel mai probabil eliberați în curând. O să fie și ei inelați la picioare, ca să putem să-i monitorizăm. Acum câțiva ani, sau nu, anul trecut, nu, acum 2 ani, am avut un pelican căruia i-am pus un GPS, un tracker, da? Și s-a dus până în Grecia, după aceea s-a dus în Turcia și din păcate în Turcia a fost împușcat. Da, am investit foarte mult în pelicanul ăla. Dar așa este realitatea. Odată ce eliberăm animalele astea din centru, ne așteptăm să existe și probleme. De asta e foarte bună monitorizarea, ca să ai un feedback, să zic așa, la ce... Splendid de animale. Da. E ok? Bun. Voliera următoare o să avem o pasăre răpitoare de zi. Cred că este un șorecar comun. Haide, o să zboare un pic pe aici, să fac un pic de... Nu, l-am eliberat. Nu e acolo jos. Așa, ce faci? Wow. Nu vrea să zboare. Păi, ultima oară zburai. În fine. Uităm un pic, ne faci un exercițiu un pic. Așa, bravo, op. A avut ceva probleme la aripă, iar acum face niște exerciții.
după cum vedeți, el ar trebui să se miște dintr-un colț într-altul. De asta nu avem foarte mult. La păsări încercăm să nu le punem foarte multe lucruri în volieră, ca să nu se lovească de ele. Da? Să practic doar în colțuri, să facă exerciții din stânga în dreapta. Nu știu exact care e problema lui în momentul de față, că de obicei era prin aer. Cred că găsim mâncare acolo. În fine, hai să lăsăm în pace, dacă vrea să zboare de capul lui. Așa. Bun, aici avem 2 bursuci. Hai să vedem dacă ies. Așa. Poți să intri. O să fie... Sunt 2 bursuci, unul e mai sperios, altul e mai... Opa la... Sunt 2 fete. Da? Le-am ținut peste iarnă. Se îngrașă destul de mult bursucii pe timp de... Nu vrem să-i speriem foarte mult, să luăm câteva imagini și după aceea o să fugă. Ăla era mai sperios, e mai recent, ăsta îl avem de când era puiuț. Încercăm să le dăm drumul împreună. Da, asta animale extrem de sociabile, stau în grupuri de câțiva, chiar până la 30 de indivizi pe sub pământ. Ea este, dat fiind faptul că am stat destul de mult cu ea, nu reacționează, adică nu e atât de sperioasă cu oamenii, pentru că trebuie să fie biberonată, deci practic am dat mâncare la biberon. Dar o să o lăsăm în pace, nici nu ne dorim foarte mult să interacționeze cu noi, pentru că la un moment dat va trebui să fie eliberată și trebuie să se depărteze. S-a îngrășat foarte mult. Oh, ce frumoasă e! Hai să mergi. Este foarte, foarte grasă, pentru că așa se întâmplă cu bursucii pe timp de iarnă, iau foarte multă grăsime și na. Bun. Ați avut vizitatori care au încercat să vă fure un bursuc? Vrei să fii tu unul dintre ei sau ce? Bun. Bun, aici avem o gârliță, deci o gârliță mică, o gâscă sălbatică, da? Nu știu, care e povestea asta? Nu știi. Da. E în tratament, urmează să fie liberată, da? Pare să fie că nu mai bine. Se face mai mare sau așa? Nu, așa rămâne. Specie. Aici avem țestoase, multe țestoase. Astea sunt țestoase de uscat, da? Avem 2 specii, stați să le văd. Testudo, astea sunt greca toate, deci testoasa de Dobrogea, da, bravo. Testoasele de Dobrogea. Și avem și de Banat, un pic mai în față. Ce se întâmplă cu astea? Sunt găsite de oameni pe marginea drumului, urmează să fie liberate și astea. Cred că sunt pierdute, dar de fapt nu sunt pierdute, sunt ele, pur și simplu mișună în zona de sud, în Dobrogea și în cealaltă specie Testudo hermani în Banat, Bănățeană, da? Se găsesc până lumea le preia, zic că au probleme, dar de fapt nu au nicio problemă, pur și simplu se mișcă pe acolo, este habitatul lor natural, da? Da. Și sunt foarte ușor de luat. Și sunt specii protejate, Sunt specii protejate, n-ai voie să le... Astea, uitați, de aici sunt de Banat, da? Au alt colorit, alte astea. Încercăm să le separăm și la un moment dat să le ținem Spre exemplu, asta e foarte mare, probabil că este un hibrid, adică nu toate putem să le liberăm, unele dintre ele sunt mixate, e o combinație, provin și din afară, avem țestoase care au fost aduse de oameni din Grecia, așa, și țestoasele, reptilele au nevoie de habitatul lor foarte clar și dacă nu știm unde să le ducem, e o problemă. Da? Deci tot timpul, uitați aici, sunt și în reproducție, masculi, ea este o femeie, ăștia mici sunt masculi. Și asta e un comportament normal de reproducere, da? Și se ciocănesc la fel și acolo, se întâmplă și depun ouă. Am mai avut și am și ținut, am pus la ecloză, da, și au ieșit niște puiuți micuți, avem pe undeva pe aici. Oare dinozaurul ăsta am putea face așa o poză? Da, ăsta pentru că nu este ăsta nu putem să le liberăm. E efectiv un dinozaur. Este un mic dinozaur. Poți să-l ții. Ele au stat la noi în pământ pe timp de iarnă, practic au scormonit. Mi se pare că avem ăsta e Rudy, hai că facem o poză și atunci stai, așa o să fie. Ăsta e. Ăla e și mai mare. Ăsta e Rudy. Tu ții unul, eu țin altul și facem așa o poză, așa o să fie poza de... de profil, da. Așa. Care e Rudy, mă? Rudy. Am dat Rudy. Nu, stai un pic, cred că ăsta e Rudy. Cred că ăsta e foarte mare, da? Astea sunt, vezi că nu se pice. Nu-i problemă, dar splendid. Da, sunt mișto. Sunt vegetariani, mare grijă cu ei, pentru că nu trebuie să le identificăm exact de unde au fost luați. Avem foarte mulți în momentul de față.
Da, în fine. Au stat în pământ, de asta vedeți că e un pic așa aici, pentru că au stat așa, Hibernează, hibernează, așa? da. Se numește brumare la reptile, da? Și intră în chiar hibernare, alt. Exact. Și s-au trezit acum. Bun. Așa, aici avem, în fine, avem și testoase de apă. Băi. Ce puțite. Stai un pic. Nu știu ce are acolo. Nu, e în regulă, e în regulă. Astea sunt Emis orbicularis. Emis, vrei să vorbești tu în locul meu? Atunci lasă-mă să mă corectez. Sunt testoasele de... Hai că o să scot una ca să vedeți. Sunt testoasa europeană de baltă, da? La fel, specie protejată. Astea stau în apă, da? Problema cea mai mare cu oamenii este că dacă le găsesc, dacă le pescuiesc, le iau acasă și pe astea. N-ai voie să ții așa ceva acasă. Ilegal. Da? Este ilegal. Există, în schimb, problema cealaltă, avem trahemișii, deci altă familie de testoase de apă, care sunt testoasele cu tâmple galbene de Florida, sau roșii, în fine, de timpul care sunt eliberate de către oameni și vă arăt acum, nu știu dacă le-ați văzut acolo în terapie, sunt eliberate de către oameni în natură, care e și de asemenea o chestie ilegală pentru că devine specie invazivă. Alea de pet shop le distruge habitatul ăstora, da? Le distruge, impropriu spus. Există anumite zone unde stau la soare, testoasele astea, și celelalte fiind mai mari, mai puternice, le îndepărtează. La fel și le mușcă de coadă pe astea, le mănâncă hrana. Sunt concurență cumva neloială pentru că pot ajunge de 4-5 ori mai mari ca astea. Știi? De asta astea sunt super importante și nu trebuie ținute pe post de animal de companie. Uitați aici. Ăsta este un de Florida? Unul de Florida. Dar bine, sunt mai multe. 2 secunde. Așa, să punem o comparație, da? Bine, asta e varianta micuță, da? Așa unghii n-am văzut să gheare, adică unghii. Da, ăsta cred că este, cred că este un, cum erau, deci femela, cred că femelele au chestia asta. Da, că este coada scurtă, nu? Masculul e coada lungă. Da, e o femelă asta. Așa, comparativ, sau nu facem altceva, hai să facem o comparație, facem un pic de educație dacă toți suntem aici. Bine, asta e sub tratament, la fel găsită. Bun, ăsta este un Emis orbicularis, este specia nativă, da? Care ar trebui să fie lăsată în pace, n-ar trebui să fie luată acasă pe post de animal de companie. Da? Aici avem ce, doamnă doctor? Un Trachemis, testoasă de Florida, care este o specie invazivă și se face mult mai mare decât Emis, îi fură mâncarea, îi fură habitatul. Da? Da, arătați-mi și mie, scoateți și mie o testoasă mică. Da, scoate, da cât e după asta. Deci, de obicei, când sunt așa, ca dimensiune, oamenii le țin acasă, zic, dom'le, poate să fie un animal de companie destul de micuț, în fine. Mai că se măresc atât de mult și au nevoie de sute de litri de apă ca să poți să le ții corespunzător și după aceea sunt aruncate în parcuri. Parcurile din București sunt pline, deci e un parc Eorel în care stau eu, sunt câteva sute. Ovidiu, scopul nostru principal al vizitei e să vedem voi cum reușiți să faceți față la atâtea animale bolnave zilnic, dar și pentru că noi dorim, ca și voi de asemenea, să facem un proiect pentru un spital veterinar ca să putem și mai bine să ajutăm animalele, să ridicăm nivelul de performanță și la un nivel profesional să facem totul. Și, sigur, să vă cerem sfaturi în privința asta. Ne pot zice voi ce planuri aveți? Am înțeles că faceți și voi un spital pentru animale sălbatice? Da. Noi ne-am confruntat de la bun început cu o grămadă de limite. Nu știam... Bine, numărul de animale care a ajuns la noi a crescut organic, an de an. În momentul de față avem o idee, după aproape 10 ani de activitate, unde ne aflăm și ce nevoi sunt. Dacă la început știam că trebuie doar să ne mișcăm, să ne mutăm dintr-o clinică din mijlocul Bucureștiului într-un spațiu mai larg, unde putem să ne mișcăm mai bine. Acum, de fapt, știm exact nevoile animalelor
pe care le îngrijim. Și de aceea vrem să ne extindem, vrem să facem un spital, numim noi primul spital de animale sălbatice din România. De fapt, o să fie primul spital de animale sălbatice din estul Europei. Am depus deja documentație, am vorbit cu un arhitect. De data asta o facem nu după capul nostru, ci cu mult, deci deja proiectul este de 2 ani de zile sub discuție. Am achiziționat greu, foarte, foarte greu, încă un teren lângă noi, pe care o să, de aceeași dimensiune cu cât este cel pe care suntem în momentul de față. Am dublat spațiu și undeva unde sunt mașinile acelea, o să fie un spital cu o amprentă de aproximativ 500 de metri, între 500 și 600 de metri pătrați, pe 2 nivele. Da? Spitalul va avea la parter, să zic așa, tot ce înseamnă medicină, da? Tot ce înseamnă primire, tratament, consultație, internări, depozit, necropsie, triaj, în fine, ce ați văzut voi, da, la un nivel, sperăm noi, mai puțin improvizat. Da, deci făcut de la bun început, având de la bun început o direcție. După care următoarele etaje o să fie pentru birouri, o sală de conferințe, este nevoie disperată de o sală de conferințe și de educație. Vedeți că sunt atât de multe informații pe care încercăm să le... Doamne, ferește, ce se aude așa? Scuzați. Sunt foarte multe informații în centrul ăsta care merită să fie distribuite, să fie împărtășite cu oamenii. Vin foarte mulți studenți la noi, vin foarte mulți copii, școlari și nu avem un loc special în care să-i primim și ne dorim o sală de conferință unde să le explicăm mare ceea ce facem aici și ce ar trebui să facă ei în caz că găsesc un animal sălbatic în mediu. Și undeva la ultimul etaj ne-am dorit să avem și o sală, mai multe camere pentru voluntari, camere în care să stea, pentru că Bucureștiul este un oraș scump. Cei care ne ajută, cei care vrea să ne ajute, nu-și permit tot timpul cazare și ne-am dorit foarte tare să stea cu noi, mai ales în sezonul puiilor, când este foarte, foarte aglomerat aici. Cum spuneam, primim undeva la 50-60 de animale pe zi. Este extrem de multă forfătă, foarte multe, și avem nevoie de foarte multe persoane ca să ținem sub control acest centru. Da, vrem să o facem de la zero, dar vrem să o facem cumva corelat cu toată experiența pe care am avut-o de 10 ani de zile. Investițiile sunt enorme, vorbim de, proiectul o să fie de câteva, spre 1 milion de euro. Bani pe care îi avem, nu-i avem, dar pe care cel mai probabil o să începem și noi o campanie de strângere de fonduri. O să fie greu. Nu știu dacă, vă spun sincer, nu știu dacă o să este realizabil, dar este un vis, cum a fost și centrul ăsta. Un vis care o să meargă mai departe. Cum spuneam, numărul animalelor a crescut organic. Ne-am dat seama unde ne aflăm abia acum. Ne dorim foarte tare ca nu animalele să ajungă la noi, ci noi să devenim un centru de educație, un centru care să învețe, să trăinuiască, să zic așa, alte cadre medicale și să facă ceea ce am făcut noi aici sau similar cu ceea ce am făcut noi aici, să facă în altă parte. Avem deja oameni care au venit și au deschis cabinete, clinici care oferă îngrijiri medicale animalelor sălbatice și în Cluj și în alte părți ale țării. Da? Și practic să devenim așa ca un fel de hub de informare, de educație, de relaționare între profesioniștii care își doresc să facă și medicina animalelor sălbatice. Foarte interesant. Și noi fix asta încercăm și referitor la ce ai zis, că e un vis care nici nu știi cum o să fie realizat. Prima dată trebuie planul și după aia, așa am început noi toți care salvăm animale. Niciodată n-am avut prima dată fondurile, ci prima dată am salvat animalul și după aia ne-am improvizat, am făcut tot ce am putut ca să ieșim și tot timpul am reușit cumva la final. Da. Referitor la fundraising, la strângere de fonduri, voi de-a lungul anilor ce ați observat? Care sunt cele mai eficiente metode? Cum putem publicul să-l informăm? Întrebările cele mai frecvente sunt cum dobândești încrederea oamenilor, deși și tu și eu știm foarte bine prin acțiuni și...
Față de, să zic așa, sanctuare, clinici veterinare pe căței, pisici, animale domestice de companie, conceptul de animale sălbatice e un pic abstract, pentru că noi nu putem, din fericire de fapt, să interacționăm la modul cum se interacționează cu un animal domestic. Noi nu putem să îl giugiulim, să-l îndrăgălășim. Animalele noastre sunt cumva doar niște imagini pe care le facem noi în timpul unei prezentări sau în timpul unor sesiuni de tratamente. Așa că nu putem să relaționăm la fel de bine cu animalele comparativ cu un cățel sau o pisică care poți să o mângâi, poți să cumva să se emane un pic de emoție. Noi, așa că strângerile de fonduri sunt un pic diferite, da? Nu putem să mergem pe emoție, trebuie să mergem pe punctul nostru de vedere, pe partea de educație, pe partea de înțelegere colectivă a ceea ce se întâmplă și nevoia animalelor de a fi pe lângă noi și dreptul animalelor sălbatice de a exista în comuniune cu noi, să supraviețuiască și ele pe lângă noi. Și de aceea o parte din fondurile noastre vin din contracte de colaborări, vin din granturi la care depunem, da? Există granturi pentru animale sălbatice, pentru mediu, la care accesăm, dar și adică mulți bani, în fine, vin și de la persoanele individuale care vin și cedează animalul centrului. Da? Deci un procent, un 10-15% vin de la indivizi, de la persoane fizice. Un procent de alt 10% sunt și aceste formulare 3,5% care ajută, da? Deci sunt un 10%. Dar avem și sponsori, asociații, fundații mai mari care ne acoperă un 20-25%, deci practic asociații care se ocupă și cu alte animale, dar ne-au luat cumva sub umbrelă. Dar din afară, nu din România. Afară, din Elveția, cum este Fundația Suzy Utzinger din Elveția. E un ajutor cu adevărat, e prezent, e de la început, e de când ne-am mutat în câmp. Fără ajutorul lor nu puteam să achiziționăm terenul. Este un teren care costă foarte mult în momentul de față. Oamenii pe aici pe lângă noi își fac blocuri, își fac case, noi îngrijim lilieci și dremnele și tot felul de zestoase. De asemenea, v-am spus, granturi. De unde mai vin bănuții? Da, mai sunt bani din corporații, da? Avem tot felul de programe de voluntariat, iar, în fine, există un program de acesta de faci voluntariat la o corporație, face un voluntariat, iar corporația în sine, angajații unei corporații fac voluntariat într-o asociație sau o fundație, iar orele respective se traduc de către corporație în bani și îți sunt virați. La fel, contracte de la firme, da? Contracte de la firme care pur și simplu vor să ajute, slavă cerului, sistemul fiscal îți permite să donezi până la 20% din impozitul pe profit. Din impozitul pe profit, poți să ajuți în direcția asta. Ca să zic așa, nu există un sponsor. Există mai mulți sponsori, bucățele. Luăm de la fiecare cât se poate, încercăm să avem o relație bună cu toată lumea, atât cu oamenii care ajung la noi, deci ca și să vorbim despre, dacă ne ajung 4.000 de animale pe an, vă dați seama că interacționăm cu 10.000 de persoane anual. Lucrăm foarte mult în zona de educație, avem deja colegele mele au reușit să facă un manual, adică deja există se numește Ora cu și pentru animale, este un program național. Colegele mele au reușit să scoată un manual, da? O clasă care este la rândul ei, este un opțional pe care l-au clasele 5-6 de la școala primară, unde copiii învață despre protecția animalelor, inclusiv despre animalele sălbatice, și este o chestie care devine națională, așa că și trebuie să mergem odată cu clasa asta, mergem prin diferite școli din Ilfov, din București, unde discutăm învățăm atât educatorii cât și elevii, învățăm despre animale sălbatice, așa că avem o foarte mare activitate și în partea asta de educație, lucru care este cel mai important, de aici se pornește totul. Până la urmă, fără educație nu putem să avem grijă de animalele astea. Dar este un proces îndelungat, ne așteptăm ca copiii
la rândul lor următoarea generație, să vedem efectele, să le vedem în următoarea generație. De unde mai facem noi? Cred că astea sunt toate sursele noastre de bani. Ne-ai zis despre cât ar fi aproximativ costurile pentru un spital modern care de circa 1 milion de euro. Dacă urmăritorii noștri ar fi interesați și de costurile lunare, cât aveți nevoie lunar ca să susțineți atâtea animale? În momentul de față, centrul funcționează anual. Avem nevoie de undeva de 300.000 de euro ca să funcționăm la modul bazal, da? Deci, practic, angajați. Angajații mă costă în momentul de față undeva la 12.000 de euro lunar, da? Și sunt 9 angajați cu normă întreagă plus part-time, da? Fără voluntari nu s-ar putea face nimic, adică avem și mulți voluntari care ne ajută, ați văzut că erau deja 4-5 voluntari prin centru. Pe lângă salariile în sine, care sunt, nu poți munci cu animalele dacă nu ai angajat. Asta este o chestie clară, oricine zice, doamne, nu poți să faci. Voluntarii sunt de ajutor, dar nu poți să te bazezi în fiecare zi pe ei, ei dau și ei treaba lor, vin cu un suport extraordinar, dar îți trebuie să ai pe cineva care știi sigur că are o responsabilitate, că trebuie să fie acolo în fiecare zi, să-și facă un program și un plan foarte clar. Da. Restul lucrurilor, slavă cerului, am încercat să-mi fac o echipă de profesioniști și nu am nevoie să plătesc medici veterinari. Avem deja 5 medici veterinari în centru, deci practic noi doar trebuie să cumpărăm medicamente, în fine, mâncare, resurse și ei se ocupă de restul. Deci practic ne-am concentrat pe acest tip de capacitate. Efectiv doar medicamentele, cam cât vă costă? Undeva, depinde de sezon. Medicamentele sunt undeva la câteva mii de euro, pentru că având de-a face cu animale micuțe, nu e nevoie de volume mare de medicamente. Ce-i drept, mâncarea poate să ducă la câteva mii de euro pe lună, da? Câteva mii de euro pe lună. În sezon adunat așa cumulativ poate să ajungă și la 7.000 de euro, da? O dată la 2 zile plăteam undeva 1.000 de euro, pentru că aveam foarte mulți pescăruși care consumă foarte mult, trebuie să mergi la magazine de pește, care pește costă foarte mult, în fine. Dar ca și funcționare generală, unde avem sezoane mai încărcate, cum este sezonul puilor, o să urmeze acum din mai până la finalul lui iulie, începutul lui august, jumătatea lui august, să zic, unde cu adevărat cheltuim enorm, cheltuim până la 20.000 de euro pe lună, da? Și avem sezoane mai liniștite, unde cheltuim undeva la 12.000 de euro pe lună. Dar ca și general, în momentul de față, cel puțin anul trecut, care a fost anul în care nu am făcut investiții multe, adică nu am investit în infrastructură, și infrastructura costă foarte mult, ne-a costat aproximativ 300.000 de euro ca să funcționăm în momentul ăsta la 4.000 de animale internate pe acolo. Asta și noi, cu peste 400 de animale în grijă, și noi cam 10.000 de euro pe lună, și asta noi avem cheltuieli și la veterinar și medicamente, antivirale scumpe, personal nu avem foarte mult, dar și ăla costă bani, astea. Ce sfaturi ai avea, adică susținători, majoritatea, tu ai zice, individuali, din România sau din străinătate te-ai axat când vezi că din România ai puțină susținere? Bun, avem un finanțator, în fine, un susținător, de fapt nu mai e un susținător, este de fapt suntem colaboratori, pentru că și dumnealor își trimit oamenii aici, e un colaborator vechi din afară, din Elveția, am spus Suzy Witzinger, pentru care lucrăm și noi la rândul nostru oferim servicii, alte proiecte în România, dar nu avem individual, deci persoane... Individual este majoritar din România. Majoritar din România, dar nu puține cazuri. Mai sunt câteva în zona de PayPal, să zic așa, da, în donații prin PayPal sau prin Patreon, mai sunt persoane din afară, dar nu la nivelul... Și nici n-ați încercat să faceți reclamă, n-ați observat că de acolo ar veni mai mult? Nu, asta sunteți... nu am avut experiența asta, ce drept am încercat, dat fiind faptul că lucrăm foarte mult cu specii native, și interesul nostru direct este protejarea acestor animale de către cetățenii care le găsesc, adică din așa, și nu, evident, nu trimitem animale, cum sunt în cazul cățeilor sau pisicilor, să fie
în fine, să fie trimise spre adopție în alte țări. Da, da. Interesul nostru întotdeauna a fost populația locală, populația noastră din zonă. București este un oraș mare, în fine, e destul de bogat, adică ar trebui să poată să susțină un centru de reabilitare din punct de vedere al donațiilor. Da. Dar nu este, nu, cum spuneam, e o diferență între animale de companie cu animale sălbatice. Noi vrem să targetăm, să zic așa, să trimitem informațiile către cetățenii care trăiesc pe aici. Avem mulți cetățeni care sunt din țară, străini, care sunt din țară și vin cu animale la noi. Da, da, da. Dar ei sunt străini, dar trăiesc în România. Da, da, și, da. spre exemplu, ouăle de pescăruși găsite distruse, în fine, de pe bloc, a fost un caz sesizat de un străin. Da. De exemplu, Laura Fincu de la Sachevet a zis că ei asta recomandă, reclama ca mai mulți români să susțină o asociație. Tu ce zici despre asta? Dacă o audiență mai mare ar ști despre proiectul tău, ai avea mai mulți susținători, crezi că asta e soluția, să investești în reclame? Nu am o experiență personală eu. Am văzut că funcționează tipul ăsta de reclamă pentru a susține o asociație. Eu, în schimb, până acum nu am experiența asta. Nu știu dacă o să investim în direcția asta. În mod normal, încercăm toate resursele pe care le avem, nu știu dacă este o idee bună sau nu, să le investim în animale și nu în alte nu avem un PR atât de bine coordonat, să zic așa, încât să ne permitem prefer să plătesc un om care să vină la muncă decât să... Deci în mod organic să afle lumea despre voi mai mult. Da, nu am deși, în fine, avem o deschidere destul de puternică la modul, dat fiind faptul că subiectele cu care ne confruntăm noi sunt deosebite, implică toată societatea, nu numai un singur individ. Vorbim despre boli infecțioase în teritoriu, vorbim despre animale sălbatice cu diferite interacțiuni. Nu am observat că s-ar justifica să facem publicitate unui singur individ, când noi vorbim despre zeci de mii de indivizi. Da. Dar asta nu neapărat este o chestie bună, nu neapărat că vom rămâne în stilul ăsta, poate vom angaja la un moment dat, vom investi în PR, un lucru pe care nu mi l-am dorit niciodată, să investesc într-o chestie care nu este direct, nu afectează direct animalul, dar poate să fie o variantă. Așa e. Cum ai fost și tu în vizită la noi, la Sanctuarul Pisicilor, dacă ai avea ceva sfaturi pentru noi ca să îmbunătățim pe viitor, dacă și noi vrem să facem un proiect. Eu știu, voi vă ocupați cu ceva diferit, dar eu zic că suntem în aceeași barcă, pe aceeași lungime de undă, toți încercăm să salvăm un animal. Pisicile și câinii, sigur, nu îi putem repune în teritoriu, având în vedere că mai ales avem și noi mulți cu probleme medicale. Dar fiind medic veterinar, ce mi-ai recomandat pe viitor să îmbunătățim? Oricum, eu am fost impresionat în primul moment când am ajuns la voi, deci ce aveți voi acolo e cu adevărat, cel puțin pentru pisici, e un fel de rai așa. Ne bucurăm foarte mult că există un sanctuar ca al tău, cred că nu știu dacă există în lume un sanctuar similar, sau ce puțin nu știu eu. Așa că n-am decât să vă felicit pentru tot efortul ăla. Eu sunt un pisicar de felul meu, deci mie îmi iubesc pisicile foarte mult. Am acasă 3 pisici, deci dacă e să o luăm așa, îmi plac foarte mult și câinii. Ca recomandări, mi-e foarte greu, v-am spus, să pot să recomand ceva care tu știi un pic, cred că mai bine decât mine, dar din punct de vedere medical, cu siguranță o clinică veterinară ar fi necesară. Dacă se poate să aveți și un medic sau o echipă medicală care să poată să ofere îngrijiri on a daily basis, în fiecare zi. Da, asta e planul. Acolo, asta este o chestie extraordinară. Ți-am văzut planurile, sunt fantastice, acolo nu pot să mă pronunț, arată foarte bine. Un pic mari, dar mai bine să visezi mare decât... Sunt deosebite, arată excepțional, dar nu pot să mă pronunț. Din punct de vedere al structurii, ca și știi foarte bine, îți trebuie o recepție, o triaj, o carantină, o terapie intensivă, cameră de terapii, în fine, intensive, depinde câte cazuri ai. Săli de consultație, săli de chirurgie,
radiologie foarte importantă, laborator foarte important. Trebuie practic să-ți faci o clinică la tine în curte pentru animăluțele astea. Ți-am zis la telefon, îți sugerez o chestie similară cu ceea ce faci tu acolo, numai că pe căței sunt cei de la colegi, cum a spus Suzi, Oținger are un adăpost de căței și de pisici, câteva pisicuțe și pe acolo, în Galați, și au propria lor clinică veterinară cu medicii lor veterinari. Nu lucrează 8 ore, dar 4 ore pe zi sunt medicii cu asistenți și îngrijesc animăluțele acelea și cred că asta va ajuta foarte, foarte mult. De asemenea, cu siguranță, odată ce ai medicul și știi că, băi, omul ăla, asta este responsabilitatea lui, vor scădea din... Ce recomanzi la... Ziceai că cei din Galați, cum au veterinar 4 ore? Da, și colegii din Galați care au un adăpost de căței și câteva pisicuțe pe acolo, au un medic veterinar, mai mulți asistenți, care vin în fiecare zi acolo, evaluează animalele, fac tratamentele de nevoie, au programe și foarte important la tine și cred că este esențial asta, ținerea animalelor sub control, deci vorbim despre reproducție aici, da? Să aveți planuri foarte clar de sterilizări, asta este, cred că, din perspectiva mea, fiind o persoană care lucrează mult pe teren și lucrez cu multe animale fără stăpân, cred că orice adăpost, sanctuar, în fine, loc în care se lucrează cu animale fără stăpân, da? Trebuie să aibă un program foarte bine pus la punct de sterilizat. Da? Deci nu numai că toate animalele care intră în adăpost să fie sterilizate, asta este foarte important, de fapt este esențial, dar să aibă de asemenea și programe pe care să le ofere de prevenție. Da? Deci practic animalele să vină, să aveți campanii de sterilizat la voi în adăpost, lucru care este esențial. Deci nu cred că, fără așa ceva, nu cred că are sens să deschizi o clinică veterinară. Că măcar o dată pe săptămână să ai un număr de animale pe care să le sterilizezi și un target foarte clar, băi, luna asta, pe lângă animaluțele pe care le îngrijesc eu, să am, nu știu, să ofer sterilizări gratuite sau, în fine, sau mai puțin bani cetățenilor, în așa fel încât animalele să nu mai ajungă la tine în curte. Da, asta cred eu că este foarte, foarte important pentru genul ăsta de clinică socială. Și să oferi, evident, dacă se poate, îngrijiri medicale la oamenii subvenționate, să zic așa, sau reduse, da, la oamenii care nu au resurse. Da. Deci, cu siguranță, da. Noi îți mulțumim foarte mult pentru timpul acordat, pentru tur, pentru animalele splendide ce le-am văzut. Și o să îți postăm toate linkurile, să vă urmărească, să vă doneze oamenii. Sper ca și susținătorii noștri puțini să vă susțină și pe voi. E un proiect senzațional, cu atâtea animale sălbatice interesante, chiar că nici noi n-am mai văzut niciunde în România așa ceva. Mulțumim! Ne bucurăm mult că ați venit la noi și că... Foarte mult! Mulțumim! Mulțumesc!